Joc să mor mai acolo, Oleg, gata. pizdanești, puteți. Gata, mod prioritar pornit, fără mesaj la fete, dă-le în pulul, te-am deja Băi, pub. dacă tare sunt 60 de oameni, dar când noi am sărit mai erau 33, așa că posibil să nu și până m-am un squad. Poate. Stai că eu sar de oaia. Poate acest jocul unde vor să duc pe tot drumul ăsta. Iar N-ar înțelegi. Am mâncat ușigane de la Oleg mai trecut și aveți voi oaze. Watch out! Ții mai o zis de Oleg ăsta. Băi, să nu ne ruineze ei nouă. Хотя, ori ni s-a Mark the părut, location. în dreapta acolo, am văzut pe cineva. Unde în dreapta? Cred că. La campurile care săriei tu. Ah, ok. Vezi, eu încă n-am Uite, adus stai aminte. armă că să zău eu poate vă una. Ump la mine dacă vrei. Tu n-ai nică? Am. Ump, I vrei? got supplies. Nu, dar eu am mers beril și- și Uzi. O, Oleg, vii să mă tăiești? Vine să te gâdile. Ha, Dima. Как попушили, да? Понятно. Da. Понятно. Așa, tu da, Oleg. E pertinai, dar mă, oricum că ești galben. Oleg e mai mult cu păpușile, el nu prea cu oamenii. Nu cu poliției, da? Mhm. Da, Am un Oleg, dușban Oleg, care, короче, s-a îmbetat la o bețăie, a găsit o mâță și o vrut să o fute în cur. Și apoi după asta altul l-a oprit. Eu am mers la mâța și... I got vreau supplies. să povestile lui, da? Watch out! Ce știți care o, e? o informație I got foarte supplies. utilă. Îți Interactivă. trebuie, ce scopul să trebuie? Că ne întreabă topamcă. Luați și Da, nici nu vreau vreau asta un scop de acolo, dacă puteți. Să iau topamcă? Pățani, Ce? Și... topamcă e disponibilă? Da, eu. O, aha, eu vin să iau scarele. Так, da, metcă pe M că eu nu văd. Da, pe noi. Eu sunt. Ah, ok. Ai 3x poate, modest. Da, și eu dau 4x. Înțeleg de el doreau. Da, nu am, ne-am găsit, Ok. ne-am ușat. I got supplies. Dar îmi dați patroane, vă rog. Pe care? Verzi, Pitiori. roșii, galben. Pitiori. Scarele mai este disponibil. Nu, eu l-am luat. I got supplies. N-ați Domnul putior. Scout. Domnul Scout. I got supplies. Bună ziua. N-ați putior. Închide gura. Hai pornește Mark the vehicle. în explorație pe aici. Stai în себе de mosc și m-am dus. Da, băi. Ca țăgani. Hai să mergem cu oază, și șură. Asta e bustil. E normal, lutul e decent. Tot mai multe patroane și tot așa până. La zmeică nu-i nimeni. Aha, ok. Eu mă duc pe dealul la Păciniche și o să cercăiesc mai departe, nu? A, bă. Ok, Ой, ну это вроде бы чисто. ok, eu просто mă uitam pe fară. Просто cercăiesc cu dealul ăsta, stai la că mi-a nici să spune. Îți dau eu dacă vrei. Poate. Da? Mhm. Eu tot am un cor de încă. Un nas în cur. Dima, tot. Ce Dima, pe acolo atent. Tu ești singur.
Понятно că sunt singur. Mulțumesc de informație. Da, tu la noi ești scout, explorator. Bine, un cu bagi-ul Da, lângă da. mine. Și ai bagi lângă tine? Bagi dau în spatele meu. Vin. Adă încoace. M-am dus, gata. E rău pe deal s-a oprit. Încercăm să scoatem dealul? Bagile și la scătă pe deal. Watch Ia out! uite. Так. Dorela, ia pe cu mine. Da. Ducem la campurile cele de lângă Pocenchi, dar ieși bagile. Mai mult Care transport, campurile mai astea zaiebi. Dacă este. Că campurile deasupra. De seama o Oleg, legă în dreapta. fii atent, da. O, ia ca și McLaren. Oț. Unde? Nu, tu ești. Sunt? Eu și la mine. Eu mă duc la Oleg, eu despre. I-am dat cap, fugi. Au fugit spre vale. Lea. Încoace au fugit. Da, încoace au venit. El posibil s-a dus de vale cu baghe, la campul cele de vale. Posibil s-a dus. Eu am dat acolo, Eu am dat că am crezut că să ne luptăm. Este acolo, măcăit. Ой, заебись. Nu i-am dat abia. Nu știu, m-am Dar gândit unde că a fugit pe Odessa. derți acela? Haidem înapoi la noștri. Da, haidem. Trei kill-uri, da? Până Câte kill-uri? La biserică am pușcat? Aici este un buggy care e cu Omega. I-a văzut? Da, i-am doream. Mhm. Am și biserică și... Ok. Uite, Sorin cu șul. Da, Am 3 asta. kill-uri, da? Da, cover îți dau. Am câte kill-uri? 3, da? Oleg. Doream Și da, altcineva mai are vreun kill? Eu 0. mă dau. Da, Dima? Zero, eu eram așa în spate, mei. O doream de atât. Da. Haidem pe Cinc și ne-am pizdi. Stați să ne șterg mâinile. Сюда. Типа спортсменов. Da. Я сам Ай, блядь, не А, очень. вот Опа. Sunt. Ой, хорош. Ёпшет. Da, nu-i scoate și ăla, ia-l scoate. În casa asta. Uitați în mine. Crâș am dat damag. Marked a Pe location. colțul ăla. Eu încauzat ca ei pe crâșă aici, da. Te ajută mă și Eu eu. tot. El e la colțul ăla. tipul. O sări jos. Mă uit jos. E la doilea etaj, nu-i pe crâșă, s-a dus la balconcic. Știi că e tot la ultimul. El e la balconcic. Molec i-am dat. Лучше. Nice. Шлас. Eu țin... Ai, хорош. Ой, Олега, ей.
Ia că asta e 69 nu ne ajunge, e ca un oleg. Cross Marked a out. location. Da, la primele scrimuri, apoi de ce am jucat de pulă? Că nu era oleg cu noi. Da. Nu, ca tare, da, tu te râzi, da. Da, Tot e drept. chiar atunci la scremurile astea noi câștigăm fight-urile că avem pe leg. Eu am venit cu dânsul în Eu față să am lași pe tine. eu am să-l pizesc. Eu stau în mijlocul drumului, вообще похуй, asta înseamnă când te doare în pulă. Nu. I got supplies. Ce? Macista Ce? filmează sau macista nu? Ce spui, Doreal? Întreb dacă macista filmează sau nu. Хорош! Nu vrem să ne ducem la cartoșcă. Să o așteptăm să închidă zona mai întâi. Eu vreau să cecăiesc cartoșca. Cată la cei Так. care ieșesc eu вроде ne-am stat vreo timp. Stai ca scoutul nostru își duce spre cartoșcă. Este un Aha. moț în spate la casa mea, în care m-am crășnit. Eu Stai, sunt stai, că vin. Конечно. Ok. Așa mult. Mașină la noi. Bine. Și încă... Pe deal De sus îl fut. Eu o să încerc să le vin în deal la ăștia care au ușit pe sus. Așa, este era penultimul din așa, Brănea 2. I got Acolo a rămas supplies. numai unul, aici în casă a rămas numai unul. Mașină Dorel. la mine, mașină pe deal la mine. Uitați-vă pe deal la mine, toți sunt. Eu mă duc mai în spate. La mine toți sunt, blядь. Eu mă duc la Dorel să-l... Oleg, hai cu mine. Și să-l ucidem pe ăsta ultimul. Da, dar hai să-l ucidem pe ultimul. Serios? Zona e în spate. Campul din spate mă tin că e curat. Campul din spatele meu mă tin că e curat. Ok, Uite, mă, eu ok, ce nu... crezi. Pune metcă și noi venim. Stai leac, n-am început. Watch Aici, out. așa de Eu dronul vreau este. să-i Watch out. închid pe el, și spui. Marked a location. Watch out. Aici în deal, Dima, poți să ne ajuți, te rog. Op. Все, gata. Acolo este mașina, ei distrug mașina. Să-i acolo iau scoadă. Ei ne crutesc, coleacă. Cam da, eu încerc să intru în Marked a casă. location. Bagi. Vine așa să iei pe unul din... La mine. Mă uit. Bля, eu l-am trebuie prăpăstit. să duc eu. Eu țin pe ăștia Eu care duc eu. puteți. Блядь, eu încerc să te ajut. Joc de afară te văd. Ia ca din partea asta te văd. Dreapta. Bля. Te mai pușează cu un oaz. Da, Dima, da. joc sub mine. Nu, pe mine Să alt mă încerc să ține. iau mulți și să-i dau deodată la dânsul. Nu, vine pe Watch deal, out. pe deal mă ține. Ok. Mi-am luat bike și mă spesc. Așa, du-te, vin la noi. Trage în spate. Eu mă uit în spate. Хорош. Din dreapta, Watch out. din dreapta Bля, și cineva băbă, din ăsta. da. Da. Curtiți copacul. Eu îmi dau kill. Curtești copacul?
Watch out! Машина Купай, матенький. что? Хорош. Все, лучший. Watch out! Мне не треба машина за вас. Пропинок один не взял. Нет, вы куда был, мам пушки газу. Короче. ДПО фужит. Тресни РДКМ. Не дощ під складку. Ты тупо купаешь, тресни РДКМ. Я емоцію куди локер, да ну що так і стріляю. Бля, ДПО мог жить Watch ДПО. out! Еще как вы душите при на паразоне душец вы. Шнява. Дорел, при на паразоне дуйте. Угу. Да не Яка бабит, може не спун- бабит моцку. Я каша ешь. Ой, хорош. Его 50 патронов. Та не молодцем при моцик. Блядь. Ну і бабит моцк, ну молодцем. Шалта машина най? Ну, ну і Ніка. Есть я Баги ще Дима. танкар. Uitați-vă în stânga mea, dacă ușeava. Watch out! Да. Да смокур. Nu mai am nici eu. Marked a Есть ще location. ляля половина. Суиц вы Marked прям a партия Олег. location. Окей, Суиц вы окей. прям партия Олег. Хорош. Хорош. Ай, хорош. Олег ноукиллер. Ёбаный карась, нахуй. Я кажу создущих, мечу создущих директ по тикток. Да чеш, ну. Da, dar tu amândouă timp speak-uri să le încași pe YouTube, numai că de-am vezi care le pui acces privat, care nu. Zona, nu uitați. Dați Prin că eu partea am asta... dat. Oi, Prin dreapta da. ne putem duce, da. Pe aici cu undeva trebuie să intrați. Și de muia cam cineva ar trebui să ducă. Oleg, dar tu unde prea iubit baghele? În fața mea, în fața mea! Pașa, fața mea. Crutește, Oleg? Eu îi pușesc lucru. Nu-i prin partea asta. Pe stânga. Mașina E pe dreapta. mașină. Du-te mai la deal, Mă Oleg, că duc, e da. să dai jos și să vrei să te servească. Ei, luați mașina și intrați în zonă, după Oleg veniți. Блядь, пиздец. Дурел trebuie să sumi de vreme. M-a suit. Așteptam. Nu, la ruli. Noi o dăm fix în zonă, că noi o să ne putem zona în curvă, când noi intrăm. Și puneți-vă cu mașina asta care zarvește ca rici și jucați pe dânsa. Sau ce după Oleg, e ca așa în afara zonei, super. Da, da. Дима, сморги уляка. Нет, trebuie să facă vreo diferență dacă merg pe ușă. Oleg, intră. Смотри, просто. Oleg, intră. Aruncă smoke, Dorel. Aruncă smoke la de dreapta, Dorel. Dorel. Ебать. Watch out! Punte aici, Dorel. Dorel, vin aici, punte. Aruncă-ți un smoke și să-ți zaibisi. Gata, gata, ridică, nu-ți panica, Dorel. Я ну я спамам там кричал. Dacă te bustai full up, era o super. Vin dăm o zonă, mă putem în cur. Eu nu ajungem acolo. Da, da, da. Încercați să jucați la pădure. La pădurea asta mă refer. Dorel, câte smoke-uri ai, Dorel? 3. Am dat smoke la mașină. Încearcă să обновlești, da, smoke-urile la mașină, să nu ne ruineze. Am dat mașină. Fiți atenți și la deal. Este gol. Duceți-vă acolo unde a murit Oleg. Amuia, luați mașina, duceți-vă.
luați aptecile, Oleg. Все, все, сейчас вы интрац. Так. Интрац, да ну, педиалы ее окупат, походу, așa? Да, Intrați pe duri. Pe duri intrați. Aici, cu mașina asta. E Într-un blec. Uite, la la Asmar Dima. Ia ca și joacă de la Algașată. Eu ce-mi fac? Nu ți bătea, încearcă, punte burtă, Burtă. Блядь. Ai. Да я и Am тут intrat eu de смотрела, la... баба. Am intrat eu de oaie, Hai. spăran. Фу, Олег хорош.